Cristian aici, pe oaspeții satului nostru, grupul local tradițional de la Vicul de Sus, denumirea a lui Ștefan Noi Oșteni, conducător Vasile Schipăr, profesor de teologie. Auzi, gazde, cum te strig, că am îngheațat de frig. Dă-ni drum în casa ta, că am venit a colindat. Gazde, nu-i pagubi, fi noi dacă ne cinsti și ne dau un colașel cât o și de mățăță. Drumul e lung și noaptea e deasă și mai avem mult până acasă. O țără ne-am încălzit și la drum iar am pornit. Haideți vorba să o lăsăm, mai bine să-i colindăm. Primiți cu colinda! Ioni, oamenii ăștia ori n-aud, ori au adormit. Hai să mai strigăm o dată! Primiți cu colinda! Solidarity!
să colindăm. Sărbătoarea asta mare o ținem la fiecare, la omul cu suflet mare. Dă-ți să și bucuros din nașterea lui Hristos. La anul și la mulți ani! Din cetatea lui Ștefan vă colindăm ani de ani. V-am adus colinda în casă, cuvânt sfânt la dumneavoastră. Să-l primiți cu bucurie și cu folos suba și la anul și la mulți ani, mulți ani! În fața colacului este porta raiului.
палестинці дійшова. Та ні, коменопта, Аїша, надо мене гостри, ді парті, ді каса настри. Кной, ну синтєм дій школе, той синтєм тачі ковень, там плекать аказ є. Шеврем, сажужем аказы, жаны газы, санатосы. На фереастры, шапринь до луминарии, с вескум ары пугари, к май сфынни миканой, к май марсу плугулуй, и огорул омулуй, энтру мира домнулуй. Порни с плугу май фрекай, шустрыга задаты. Ахо, ахо, шубуна сара, господар дин тоти цара, а мені куплю кушору, казим веселим попору. Ну а йди, жіку буді суд віним, кушору сілпорнім. Уратура соврем, обіщею сілпастрим. Кидяти ця анді зилі, ну май вре німін сіурі. Дін сушава тражем фугул, казва краски бешугул. Він сушава лише пан, дай вас буні маму цань, камфі карян. Кеть он ан шутали цілі, сонша пусфинту Василі, що не ота плугу пімини, сварці ковратури, кьо вратури вечі, що й плакути лауречі. Кной нурем піпань, і ну синтєм аша сармань, синтєм ням ді господар, страня поздя лужне пан. Тінь ір марь куповінень, пішор мимдрі жіковень, пісті діалур, пісті вей, я май не в нас плекай, що стрига продати. Вей! Ді парті дім векіні, обіщей у нас трубіні, пінітку вої пуне і піддати на страпуне. А вініт сва урем, у нас зараз ватем, жгань мульт сва урем. Здраїць бінім каси, завет пукати пімаси. Каса з ваші пліни, ді бержук шуді лумини, що завет спаша крештіне. У Ісусі нінкінем, у надежді сил рухем, зай ви гріжу діной, зріска підіння бой. У теці сиші муніць, Петро аші муцуміць. Ай майдатку вжишум бой, чи стрига задати. Ей! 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 Кум траїць, і плюгар сінтєць гадіць. Порно вред, не приміть, я вас не кадівара, гді кив сов сара. Травбой, біж, криса, дугар каной, новим бла. Плугу носу із грави, уаур, шуарчі. Той, а рем дівну на май, шангрес браза, винен рай. Та рай ракует, плугарі сов сварет, шостригат. Ти сьогодні скисуш, але рай, дали рай, жінєра, вин василі на щапта, що дінгура шагляє. Чи не ваші стік у міні, то на цілі ваші біні, каса карісу улязи, то не на фініку вітязи. Та ти ж плюгу на вапріт, ти сквиту рай на попіт, чам зрістіч, чам щіна, кука гарті жінку раз. Обійнику винтаж, що майдаки тюмбов, все є п'яритов. Сара це дуні віні, каці ще пут у міні. Сара скуду на дзев, кіна сва парю рев. Сва каже ключа і спив, і дуна дзев вашут. Пару обійнику винтарі, карен на пії кару, карен я мунан. Ей, мой добавий ще пан,
din față să se știe. Baurani de sănătate, Hristos să vă dea de tăti, ani senin și fericiți, din noi să vă îngrijiți, din noi care cătăm, ani de ani să vă urăm. Rot în braț, nu mai plăcăți și strigați odată. Dar nicom în opta, aici, la dumneavoastră, din parte din casa noastră. Că noi nu suntem nici școleri, noi suntem tăți și coveni și-am plecat de acasă ei. Și nici cărțile departații și cărările încurcate. Și-am venit să vă urăm, una seara să vă dăm și să vă ducem amintii cum era mai înainte. Când erați copii la sati, să așteptați la șase nopți. Și-am venit la dumneavoastră, din parte din casa noastră, să vă aducem cuvânt bun, cum e obișei strabun. Să vă zic cu bună seamă, că avem de trecut prin vamă, șepti dealuri, șepti băi, de-a venit noastră pe căi și strigați odată. Să vă găsim bucuros, ca din moș frumos, frumos. Frați din gusti, frați din lati, la mulți ani cu sănătate, prin orașe și la sati, la bordei și palati. Sus pe dealuri, jos pe văi, opriți plugul mai flăcăi și strigați către tăria, către toată România. Frunzuliți din castani, la noștri în frunte cu conducătorul Ionel Botnar, care va colinda și ei. Oh!
Biserica Sfântul Nicolae și lui Ionel pentru conducere și acum cred că vom cânta noi corul preoțesc din a nostru păcăgat lui voce. Așa, deci, Părinții Vasilii. De ce sunt coase?
Спречи стоит и
Biserica Înălțată Sfântului Cruci din satul Molodie, părintele paroh este părintele Elie Bijenar, coriștii vor cânta și ei corinți aici, rugăm frumos. Oh.
Administrației raionale domnului Predi Gheorghe Vasile. Și rugăm frumos pe scenă. Domnul primar. Și după aceea confirmă din partea colindele, că mai sunt colindători aici. Stau, așteaptă colindele. Vă rugăm frumos, doamnă. Domnul primar, vine în față. Domnul primar este și el lângă noi, ca de obicei. Ca de obicei, da. Sigur. Yes, yes, eu. Bună ziua! Bună seara! Preacucernici părinți, mult stimat de doamnă consul Leonora Moldovan, mult stimat Gheorghe Vasilievici, iată că din nou am o bucurie să stau în fața dumneavoastră în preajma sărbătorilor de iarnă, părinți în Voloca. Eu astăzi aș vrea să vă felicit cu sărbătoarele de iarnă, având așa ocazia de frumoasă. Vreau să vă doresc vouă multă sănătate, lumină în casele voastre, lumină în inimile voastre, mulți, mulți ani fericiți la toți. Vă mulțumesc frumos pentru atenție și mulțumesc frumos că din nou ați binevoit să veniți la Voloca. Mă bucur foarte mult și cred că noi suntem gata să vă întâlnim pe parcursul a multor ani. Vă mulțumesc frumos! Все честні отці, ваша високоповажність, пані генеральний консул Румунії в Чернівцях, шановні жителі Глибоцького району, дорогі гості, дозвольте мені в першу чергу від імені районної державної адміністрації привітати вас усіх з найбільшим християнським святом, з Різдвом Христовим. Хочу привітати вас з Новим Роком,
який вже 10 днів, як крокує землею. Хочу відмітити, що рік, який пройшов, був для нас складним і важким. Наша єдність в районі, так і в державі в цілому, за що я вам щиро вдячний. Я щиро вдячний організаторам цього такого чудового і потрібного фестивалю, фестивалю колядок «Волока 2016». Хочу побажати вам усім, в першу чергу, міцного здоров'я, миру, добра і драч фраші сурові. Мульсті мас приєтін. Витори стутурор, мульта санататі, пачі нцари, ше пачі супителі настрі, ла ану, ше ла мульцань. Мульсумі сарі пробосі. Primiți cu colindu? Da! În al preasfinția voastră, părinte protopop, preacucernici părinți, președinte, iubiți frați și surori, mă bucur enorm de mult că ne întâlnim iar în această atmosferă frumoasă de sărbătoare în care toate neamurile, și românii, și ucrainenii, și toți cei care au primit din tată în fiu acest frumos obicei, iată că continuă această frumoasă tradiție a colindului drag și sfânt. Îi mulțumesc părintelui protopop pentru această continuare a tradiției, îi mulțumesc părintelui protopop pentru faptul că aduce în inimile domniilor și frățiilor voastre acest mesaj de sărbătoare. Pentru că în fiecare an avem aceste frumoase sărbători, dar este important ca fiecare dintre noi să trăiască cu adevărat clipele de sărbătoare, așa cum o făceau părinții și strămoșii noștri. Este important ca atunci când se slujește la Sfântul Altar și se pomenește acest frumos praznic al nașterii Domnului, ca toți credincioșii, toți cei care au fost educați în rugăciunea nașterii Domnului să-și deschidă este și să fie înălțați în această sărbătoare, căci aceasta este magia Sfântului Crăciun, Sfântului Mesaj, atunci când cerurile și pământul sunt împreună într-o vestire a nașterii Domnului nostru Iisus Hristos. Permiteți-mi, iubiți credincioși, dragii noștri, să vă colindăm și noi în calitatea noastră oficială și în numele statului român să vă doresc Crăciun fericit, sărbători frumoase, sărbătorile să vă găsească sinceri, să vă găsească cu cei dragi, să vă aducă acea speranță și credință pentru a continua lupta aceasta pentru existență, pentru supraviețuire, pentru că așa noștri. Crăciunul și colindul, iată că ne adună astăzi și mă bucur foarte mult că sunt pentru a doua oară prezentă la acest frumos festival, în care, în toate limbile, și în română și în ucraineană, toate popoarele vestesc și se înalță în această veste frumoasă și în acest spirit frumos de sărbătoare. Să fim cu toții uniți în acest gând de adevăr, în acest gând de trăire înălțătoare și sufletească și, într-adevăr, colindul să ne unească cu tot ce este mai bun. Să colindăm și pentru cei care nu au putut să colinde. Au fost atâtea generații care n-au avut parte de colind, care au fost deportați, care au fost persecutați și n-au avut parte de acest colind. Dar colindul nu s-a schimbat. De ani de zile, din generații în generații, am observat și aici, la noastră, la Voloca pe scenă, este același cum este peste tot, în care mesajul este unul de speranță, de iubire, de dragoste și de credință.
Așadar, să pomenim și părinții, să pomenim și cei care n-au reușit să colinde acest colind și împreună cu toții să ne bucurăm de aceste sărbători, să ne bucurăm de cei care sunt corecți și drepți în credință și să dea Bunul Dumnezeu ca anul 2016 să vă aducă în casele domniilor voastre multă sănătate, bucurie, prosperitate și numai bine. Încă o dată, în numele statului român, permiteți-mi ca să vă urez și să vă colind un an bun, un an cu prosperitate, cu mai multă credință, cu mai multă putere de a lupta și de a izbândi la anul și la mulți ani. Mulțumim foarte frumos, stimate doamnă consul general, Leonora, și mulțumim foarte frumos, Gheorghe Vasilici, pentru cuvântul, mesajul acesta de frumos adresat către creștinii satului nostru. Deci acum invităm pe această scenă Vodă. Am pornit cu colindatul, hai, hai, florile dau, și de-a lungul și de-a latul, flori dau pe flori, la rogat și la săraci, hai, hai, florile dau, ceva ce te lasă inima și de mult și de puțin noi cu drag îți mulțumim. Hai gazdă, dă-ne ceva ce te lasă inima și de mult și de puțin noi cu drag îți mulțumim. Deschide poarta, om bun, hai, hai, florile dame că-i sfânta zi de Crăciun, flori dau pe flori. Hai, hai, florile dar din inima să-ți bucurăm, flori dar pe flori. Hai, gazdă, dă-mi ceva ce te lasă inima și de mult și de puțin noi cu drag îți mulțumim. Hai, gazdă, dă-mi ceva ce te lasă inima și de mult și de puțin noi cu drag îți mulțumim. Bine, hai, hai, florile d'albe, până la anul care vine, flori d'albe, flori, că tocmai la dumneata, hai, hai, florile d'albe, om veni și-om colinda, flori d'albe, flori. Hai, gazdă, dă-mi ceva ce te lasă inima și de mult și de puțin noi cu drag îți mulțumim. Hai, gazdă, dă-mi ceva ce te lasă inima și de mult și de puțin noi cu drag îți mulțumim. Bun, deschide-ne poarta, venim să-ți colindăm, să-ți alungăm tristețea, colindul să-l cântăm, să-ți alungăm tristețea, colindul să-l cântăm. Tânărul drag,
e praznic luminos în casa ta acum, căci s-a născut Hristos, e seara de Crăciun. Căci s-a născut Hristos, e seara de Crăciun. Stop!